Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face pâine sârbească. Pentru a prepara rețeta avem nevoie de 700 de grame de făină, 500 de ml de lapte călduț, o linguriță cu zahăr, 2 lingurițe rase de sare, 100 de grame de unt, un gălbenuș plus 2 linguri de lapte, 10 grame de drojdie uscată și o lingură cu semințe de mac. Într-un vas mai încăpător punem făina, drojdia, și zahărul și amestecăm. Turnăm câte puțin din laptele călduț și amestecăm. Adăugăm și sarea și amestecăm în continuare. Trecem la frământarea aluatului cu mâna. Răsturnăm aluatul pe blatul de lucru pentru a-l frământa mai ușor. Și continuăm frământarea. Frământăm cam 10 minute până ce aluatul nu se mai lipește de mâini. După 10 minute aluatul nu se mai lipește de mâini, îl punem înapoi în bol, acoperim bolul cu folie alimentară și îl lăsăm la dospit la loc călduț pentru o oră. După o oră aluatul a crescut, îndepărtăm folia alimentară și punem aluatul pe blatul de lucru. Punem puțin unt pe blatul de lucru. Împărțim aluatul în două. Jumătatea o punem înapoi în bol și îl punem la un loc răcoros pentru că vom face două pâini. Formăm un sul și împărțim aluatul în 8 părți egale. Le facem pe toate în formă de bilă.
Apoi luăm fiecare bucată și o aplatizăm cu mâna. Îi dăm o formă rotundă. Apoi fiecare bucată o ungem bine cu unt. De fapt o scufundăm în unt. Untul este topit, l-am topit și l-am lăsat să se răcorească. Apoi punem fiecare bucată în tavă și o aranjăm așa. Punem una peste alta. Le mai aranjăm puțin. Apoi acoperim și lăsăm la dospit o oră. Procedăm la fel și cu cea de-a doua bucată, doar că o aducem de la rece când o vom băga pe aceasta la cuptor, pentru ca aluatul să nu dospească prea tare. După o oră pâinea s-a dospit și o ungem cu gălbenușul pe care îl amestecăm cu lapte. Apoi o presărăm cu mac. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade. După 30 de minute pâinea s-a copt, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm 10 minute așa în tavă, apoi o vom scoate pe un grătar să se răcească complet. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!